Complexul energetic Oltenia urmează să construiască în zona Artego 40 de gospodării pentru familiile de la Fărcășești, afectate de frontul de lucru al carierei Pinoasa. În acest scop, unitatea minieră a depus documentele la Agenția pentru Protecția Mediului Gorj. Proiectul prevede alimentare cu apă, stație de epurare, canalizare menajeră și pluvială, precum și drumuri de acces în zona respectivă. Toate cele 40 de imobile afectate de unitatea minieră Pinoasa vor fi amplasate în partea de nord a municipiului Târgu Jiu, pe strada Narciselor. Complexul energetic Oltenia intenționează să construiască 40 de gospodării la Târgu Jiu, unde vor fi aduși localnici, ale căror case se află în calea frontului de lucru la cariera Pinoasa. Noul cartier de strămutație va fi amplasat în zona Artego. Vatra de sat va avea o suprafață totală de aproximativ 60.000 de metri pătrați. În trecut, aceasta a funcționat ca livadă. În luna martie acestui an a fost depus la Agenția pentru Protecția Mediului Gorj solicitarea pentru eliberarea unui acord de mediu pentru proiectul Amenajare Infrastructură Vatră de Sat Artego, dezvoltarea echipării edilitare. Luna următoare, adică în luna aprilie, s-a emis decizia etapei de evaluare inițială pentru continuarea acestui proiect. Proiectul depus de UMC Pinoasa la Agenția pentru Protecția Mediului Gorj prevede alimentare cu apă, canalizare menajeră proprie, stație de epurare, canalizare pluvială, precum și drumuri și platforme de acces în zonă. Anterior, depunerii documentelor în vederea obținerii acordului de mediu a fost solicitat primăriei Târgu Jiu planul urbanistic zonal al municipiului. O femeie